Singură, la răscruce de drumuri în ceață, adeseori eu m-am oprit cerând păvață și am primit de atâtea ori învățătură, înțelepciune și iubire, fără ură. Răspunsuri la multe întrebările mele, în nopțile târzii, căutând prin stele. Când inima și palmele au prins trecutul, mi-a modelat ființa, precum lutul. La pașii din trecut și gândurile mele, ușor un glas cu chip se apropie de ele. Văd dascălul distins, lumina din poveste, cum numai ieri era și alta nu mai este. Venit am azi să te întreb pe tine, Doamne, unde e începutul fiecărei toamne, când educația era cuvânt din artă pe care dascălul în el îl poartă, cum harul de a spune că mâine fără azi nu poate fi. Stai drept, genunchii, să nu-i cazi. Dascăl iubit, te caut zi de zi, prieten și înțelept, e taina de a fi.